Matinal Agrar, Glasul Pământului. Stimați ascultători, în emisiunea noastră Idei Diverse, încercând să facem cunoscut tot ceea ce poate reprezenta o cale de îmbunătățire a activității în domeniul producerii alimentelor până la urmă, și chiar despre alimente vom vorbi în următoarele minute, despre alimente cu gust de Iași, dacă e să ne gândim la genericul unei platforme care acum, în aceste zile, se naște, o platformă a producătorilor care valorifică alimente în Iași. Provenind de acești producători, o să aflăm noi de unde, dacă numai din județul Iași. Inițiativa îi aparține unui grup de cercetători de la Institutul de Cercetări Economice și Sociale Gheorghe Zane, de aici din Iași, filiala Iași a Academiei Române, și este lângă noi în studio cu distanța necesară domnul cercetător Sebastian Brumă. Bună dimineața! Bună dimineața! Pentru prima dată în studio. Pentru prima dată, dar atmosfera este plăcută, distanța este respectată. Am venit să vorbim astăzi despre cea mai nouă inițiativă a noastră, o dorință de mai mult timp, constituirea unei platforme digitale în municipiul Iași pentru produsele și producătorii din regiune care se află pe piața municipiului nostru. Cum a venit această idee? În timpul pandemiei, telefoanele sunau, prietenii ne căutau să le recomandăm producători care livrează la domiciliu sau la magazinele din proximitatea locuinții dumnealor. Căutau produse locale, produse regionale, considerând că este o metodă mai bună de a se aproviziona cu produse agroalimentare. Proiectul este depus și câștigat la Primăria Municipiului Iași pe finanțarea bazată pe legea 350 pentru ONG-uri. Beneficiar este Asociația Rural Development Research Platform, este o asociație tânără înființată de noi împreună cu ai mei colegi Lucian Tănasă, Codrin Dinu Vasiliu, cu sediul în Nețcani, deci este o asociație de cercetare care are sediul la țară. Ne adresăm spațiului rural, încercăm să facem o legătură între cercetare și producție, micii producători, dar să ținem cont și de preferințele consumatorilor. Acesta ar fi scopul asociației noastre, dar să revenim la acest proiect. Este primul proiect câștigat de asociație în ordine cronologică. Mai avem unul în implementare, dar poate va fi discuția unei noi întâlniri. Este tot pe relații producători-consumatori, nu în Iași, ci în municipiul Suceava, pe o altă finanțare. E interesant și acela, poate la finalul acestei discuții, așa pe scurt, o să ne ziceți ceva și despre proiectul destinat Sucevei, însă dacă vorbim despre această platformă Gust de Iași, chiar eu aș vrea să subliniez pentru micii producători care ne aud și care se află în această regiune, că pentru domniile lor sunt informațiile și chiar au un caracter aplicat deosebit. Pentru că dumneavoastră acum sunteți chiar la faza la care ați gândit cum să arate platforma, pentru ca noi consumatorii repede să găsim sursa de aprovizionare cu alimente de aici, de pe loc, iar micii producători pot să vină spre dumneavoastră, nu? Sau care e mecanismul? Cum ați gândit? Deci Gust de Iași va fi ca o piață agroalimentară virtuală. Va fi locul în care se vor întâlni producătorii și produsele cu consumatorii, pe de o parte. Noi nu vom interveni în niciun fel în schimbul economic. Prezența producătorilor pe platforma noastră este gratuită, așa va fi tot timpul. Platforma va fi structurată pe două mari părți. Prima parte, această piață virtuală, în care vor fi producători cu produsele dumnealor. Avem deja construit un formular de înscriere. Produsele vor fi catalogate pe anumite categorii,
Vor fi legume, vor fi fructe, vor fi uleiuri presate la rece, va fi miere de albine, sucuri, conserve, produse de panificație, produse din carne. Fiecare producător va avea un profil individual, cu poze, cu informații, cu certificări dacă este cazul, cu locurile în care consumatorii pot găsi produsele dumnealor, dacă sunt în piață, în care piață, dacă sunt produsele lor se găsesc la magazine partenere, le-am spus noi, nu ne referim la supermarketuri, ne referim la magazinele de cartier, vor fi prezente și acestea pe platformă ca locuri de desfacere a produselor. Deci un fel de magazin cu rafturi mai multe, rafturile pentru carne, lactate, legume, conserve, dulcețuri. Deci platforma va fi structurată atât pe orizontală cât și pe verticală și aici ne referim la o structurare pe categorie de produse. Dacă, spre exemplu, dumneavoastră căutați roșii, se dă un cuvânt de căutare roșii, apar 3-4 producători sau toți producătorii care comercializează roșii și unde comercializează. Dacă căutați un anumit producător, îl veți găsi pe platformă cu toate produsele dumnealui și unde le comercializează, cu certificări și așa mai departe. Pe lângă aceste informații, intenționăm ca pe platformă să introducem și filme ale producătorilor, apariții în presă, impresii ale diverselor personalități care au luat contact cu produsele dumnealor. Deci asta e partea a doua. Nu, asta tot de prima parte ține de prezentarea produselor și producătorilor. A doua parte o considerăm importantă pentru a prezenta producătorilor, consumatorilor, dar și comunității ieșene beneficiile lanțurilor scurte de aprovizionare. Vor fi prezentări, vor fi informații, vor fi flyere, pliante care vor fi prezente pe platformă cu privire la beneficiile pentru producători, beneficiile pentru consumatori și, nu în ultimul rând, beneficiile pentru comunitate. Da, aveți și un plafon maxim al numărului de producători sau al volumului afacerii acestora? Adică mari producători, mari fabrici au loc acolo? Dacă sunt din Iași, dacă sunt prezenți și au o legătură specială cu consumatorii, vor avea loc și dumnealor. Deci nu este o limitare a cât de mic sau cât de mare ești. Dar au o șansă și micii producători, asta e important. Pe asta ne axăm, pentru că știți dumneavoastră cum este, mari producători se mai ajută și între ei, mai ajută și alții, dar pe cei mici și mulți doar ei se pot ajuta. Noi le întindem o mână de ajutor, oferindu-le garanția noastră, pentru că mulți ne cumpărăm produsele la recomandarea unor prieteni. Haideți să încercăm să facem noi legătura asta între micii producători și consumatorii responsabili, spunem noi, din municipiul Iași. Apropo de această relație producător, consumator, piață, tocmai îmi spuneați înainte de a începe acest dialog despre faptul că mai aveți o noutate, anume pregătiți un fel de conferință, un simpozion, o întâlnire chiar pe această temă, organizată de către Institutul de Cercetări Economice și Sociale, Gheorghezane, da? Da, așa este. În data de 28 octombrie vom lansa platforma în cadrul simpozionului Agroeconomie și Antropologie Rurală, organizat de Institutul de Cercetări Economice și Sociale Gheorghezane din Iași, al Academiei Române, filiala Iași. Tema sesiunii și este stabilită de anul trecut, pe vremea asta, când nu vorbeam de pandemie. Mulți ne-au zis, voi ați fost vizionari, am fi preferat să nu se întâmple. Da? Tema sesiunii este relația producători-consumatori, piețe locale. Din punct de vedere al cercetărilor, pentru noi a picat mănușă, dacă e să vorbim la rece, această situație. Chiar avem publicate un articol pe această temă cu COVID, am avut discuția chiar noi cu ceva timp în urmă și mulțumim pentru susținere și pentru promovare. Este un articol care s-a bucurat și se bucură în continuare de o audiență internațională fantastică. Pentru că este, cred, unul dintre primele studii
pe ceea ce înseamnă relație. Influența COVID asupra... În situații de criză eu aș merge mai departe. Da, dacă mergem mai departe aveți dreptate și mai ales pe o criză sanitară cum era atunci și tare ne este frică că va urma o criză economică care va influența foarte mult relațiile de piață, inclusiv în ceea ce privește produsele agroalimentare. Oricum, transformări sunt foarte certe. Transformări există și există transformări inclusiv în direcția transformării digitale a producătorilor. Unii dintre ei au ascultat sfatul nostru și au îmbunătățit paginile, vorbesc de familia Hoșleag din Târgu Frumos. De exemplu. Care au trecut inclusiv la plata online a comenzilor și vorbeam cu dumnealor, îmi spuneau 80% din comenzile care le primesc pe site se și achită pe site, ceea ce este un lucru foarte bun. Din perspectiva noastră ca cercetători ne bucurăm, pentru că în acest mod iese puțin din latura gri a economiei acest mod de valorificare a produselor, trebuie să fim sinceri. Mulțumim pentru tot. Gust de Iași este platforma pe care o veți lansa în cadrul acestui eveniment, după cum ne-ați spus, în cadrul simpozionului din 28 octombrie, ora 9, online se va desfășura și va fi dedicat relației producători-consumatori piață locală. Gust de Iași, reținem, o platformă care gratuit este pusă la dispoziția producătorilor din regiune care vor să iasă în lume. Acolo pe platformă nu se pot face comenzi, bănuiesc. Nu se fac doar comenzi, doar prezentare. Posibil la un moment dat să dezvoltăm un spațiu de expresie al consumatorilor. Ne-ar interesa pe noi, în cercetare, impresia consumatorilor cu privire la relația stabilită între dumnealor și producători și invers. Mulțumim foarte mult, domnule Sebastian Brumă, vă dorim mult succes, să ne revedem curând. Mulțumim! Mulțumim că ați venit aici. Așadar, dragi prieteni, în emisiunea matinală Agrar, Glasul Pământului, până în acest moment, domnul cercetător Sebastian Brumă de la Institutul de Cercetări Economice și Sociale Gheorghe Zane din Iași, filiala Iași a Academiei Române. Muzică acum aici la Radio Iași și apoi alte informații de interes și, bineînțeles, sperăm cu folos pentru fiecare dintre dumneavoastră.